bine găsit la un episod, astăzi o să jucăm Minecraft, seria Lupul. După cum vedeți, m-am oprit cumva pe aici și de aici am mai făcut eu niște decorații, bine, decorații. Am umplut pe aici cu geamuri. Sper să vă placă seria, dacă nu vă place, trebuie să dați scroll, bine, să nu dați scroll, m-am obișnuit ca pe TikTok. Sau să dați la videoclip, orice puteți să faceți. Eu aș vrea decât un like și subscribe. Ok. Aici o să fie scuzați-mă, am emoții. E prima oară că fac serie. Așa vor fi 3 blocuri. Și aici sus o să-mi pun chesturile. Și aici jos o să fac decorațiune, o să-mi țin paturi. O să fie nebunie curată. Am muncit casa asta, cred că de jumătate de oră. Nu ce să la casa asta, sau o oră, două. Nu vă temeți, aici o să pun niște turți, aici în colțuri o să pun. Sau felinare, că o să arate mai bine cu felinare. Tot cu prietenul meu Ștefan. Hello. Nu ești englez. Eu vreau să vă zic așa, de ce. Ok. Și face și el o casă. Poate mă apuc și eu de YouTube și dacă, dacă o să se apucă și el de YouTube, vă rog să-i dați un like. Dacă se apucă de YouTube, o să-i pun la niște videoclipuri canalul de descriere. și o să pasăm decât tutoriale și case, adică nu. O să posteze, Ștefan, eu nu postez. Fac serii de Minecraft, joc Minecraft, Skywars. Eu sunt vreau să fiu un YouTuber de calitate, să ajung și eu la niște abonați mai mulți, că de la 12 abonați Nu prea știu să fac. nu prea știu, că sunt foarte începători și îmi doresc să dați să apăsați butonul de like și subscribe ca să ajung și eu un YouTuber mai mare. Dacă vă întrebați de ce n-am mai postat de acum câteva zile, că eram la mare și mai puteam posta, telefonul era descărcat, nu găseam încărcător și nu puteam să postez, îmi promiseam în aia care v-am scris-o. Și văd că cam termin casa. Eu te vreau acoperiș. O să mă am încă un acoperiș de făcut. Aoleu, fac de muncă. Ok, stai să dau time și day. Nu știu ce mâine să fie. Ok, acum să ne Adi. apucăm de... Da? Uite puțin la mine. Nu parcă vezi că am niște lacrimi în ochi. Ba da. Și râd. Bă, da, știi ce ciudat? Păi casa a făcut așa. Bă, e frumoasă, rău. E un fel de ciocolată. Nice. Nu te-ai gândit? Da. Da. Sper să vă placă. Și uitați să dați un like. Chiar dacă mai este de 5 miliarde de ori. Sper să nu vă enervez cu chestia asta. Doar vreau să devin un YouTuber foarte mare. Nu foarte mare. 100 abonați maxim așa. Măcar atât. Au. Da, nu. Băi, și proști. Ia uite, Ștefane, sunt dream. Da. Am făcut asta pe apă. Am făcut așa pe apă. Nice. Continuare Și aici o să fie al doilea etaj, o să fac eu acolo. Ia uitați, vă place? Aici trebuie să pun flori. Și ne urcăm frumos. Bam, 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 bam. Acum ne apucăm de altă treabă. Trebuie să fie așa, ca să pară că nu cade. Ca să nu cadă. Ca să fie mișto, știți? O să am mult de lucru la casa asta. Și chiar am muncit mult, nu știu dacă vă dați seama, am muncit o oră după ce am trecut din grupul ăla. E cea mai mare casă pe care am făcut-o până acum. Stați întâi să beau apă. Lasă mă râtai.
aici o să se spawneze mobi, că e foarte întuneric. Dacă bani și lanternele casă. Sau torțe. A, cam să cer acolo lanternele. Spune că... Doamne, ferește, nu mă uit în casă. Și nu mă uit. Ștefan, tu ai făcut un gen de casă din asta în aer? Da, și mi-a ieșit casă din aia, din aia. Și cum bucătanii ăia de 3 staturi. Da. Aia mi-a ieșit. Nice. Și apoi am plâns. Da, ce n-am. Trebuie să bat aer în golem, ăsta mă enervează că nu se dă din loc. E dai? O să am nevoie și de aer în tău. Mori odată. În sfârșit mă mișc. Cât aer n-am total. Nu vă temeți, asta este doar serie de survival. Deci după ce termin casa o să fie totul numai survival. Ok, am terminat și cu chestia asta de aici. Acum trebuie să facem scările. Nu. Te luăm din asta frumoasă. Haha, nu mă plog, am casă. Punem așa în colțuri. Bun. Bun. Gata, am terminat cu lanternele. Acum de aici două. Dar tu poți să zici ceva? Ce? La cum stai. Că dacă mă apuc și eu, o să vă arăt cum să faceți o firmă de, cum se cheamă, de fugere infinite. Asta o știu și eu. Dacă nu amintesc. Asta e ușoară, o știu. Dacă, Ai nevoie de sticky piston. da. Mai ai nevoie de slime. Lightning rod. Da, lightning rod. Da, ai nevoie și de la neapărat. Da. Că ăla Și e- de trident. e cu ce nu cu ce cheamă. Nu trebuie neapărat. O să vă arăt și vouă cum face, dar trebuie să dau... Da, cu frigere, dar o să fac pe altă lume. Dar dai Tyler, din ăla. Cum trebuie să zicem, mă? Time set thunder. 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 Ah, nu știu numele. Scuzați, Eu știu mai mult că trec în a treia. decât în a doua. Ok, aici spunem lanternuri. Puțin cringe-o. Ștefan joacă de pe laptop. Când să-și ia și la calculator, o să La jucăm 10 ani. amândoi. Da, peste 2 ani. Păcat. Eu să am 11 ani atunci. Tot 10 o să am, dar o să fac înaintea lui 11. Vă place casa? Mie da. Aici nu vreau să fie geamuri decât cameră cu chesturi. Nu știu ce să fac. În casa asta că nu mai... A, de asta e prezentat. Până să umplu și eu ca acoperișul ăsta. Da, eu până mă deci cum să fac aici casa, trece mult. Eu cred că aici o să fie pod unde o să pun Așa. chesturile. Așa vreau eu. Ce vreau eu. Bă, da, e mișto. E foarte tare casa aia. Mi-a venit model. Mi-a venit. Ștefan are casă de aia micuță. Am casă micuță, dar e spațioasă. O jur. Este foarte spațioasă casa lui Ștefan. Doar că e Al micuță. loc, e 4 ani loc, ce vrei? O să fac și, o să vă arăt casa. Dacă vreți, o să fac un tutorial de casă, dar nu casa asta, o altă casă. Bă, cât de șmecher arată. Să lasă așa mai întuneric un pic. Uite cum vreți să faceți aici. Mi-a făcut un model înainte de ce cu vor.
Scuzați-mă că nu vă faceți gând. Asta va fi doar serie de survival. Eu folosesc acum creative că o să fie foarte greu să fac pe survival. Eu, ca să știți că nu mă joc aici survival. O mai decât case. Dacă sunteți interesați să faceți case, intrați la mine pe canal. Azi o să se apuce și Ștefan de YouTube. O să încerc, o să-mi fac Ali oricum, ca niște mai bine decât mine. Să fac canal de YouTube, e foarte ușor. Știi că e ceva cu OBS, că nu știu ce, că nu știu ce. Dacă vrei să filmezi așa sau dacă vrei să faci vlog, dar nu cred că ai nevoie de cameră din aia. Nu, vreau decât să filmez pe laptop. Trebuie să-ți instalezi OBS Studio. O să pun aici multe lanternuri pentru că e foarte întuneric. Lanternuri? Da. Lanternuri? Mă dor ochii. Și pe mine. Ne uităm în altă parte și mă să mă dă. Mă găsi din nou și da. Am dat de ochii. Da, și pe mine mă dor așa de rău. Nu mă întrebați de ce sunt proști cu tot de asta cu... Ce tare arată! Hai, uite-te puțin la covorul ăsta. Zici că e... Zici că e oaie. Păi e pune, ce dracu e? Ascunde. Ok, acum o să punem chesturi. Asta vreau cu altul glas. Mamă, cât am de muncit. Aici o să fie camera numai cu chesturi. Dacă sunteți interesați de casă și vreți să munciți să faceți niște case foarte frumoase, intrați pe Ștefan la canal, el m-a învățat pe mine să construiesc. Da. Și el m-a învățat să joc Minecraft, deci mai bun de 1000 de ori decât mine. Sunt topuri la... Asta, cum o cheamă, mă, la designul interioare. Sunt Nice. topuri. Deci, uite și uite ce frumos arată. Dar știi ce nu pot? Trebuie să spar lanternurile astea de aici, că nu pot să cobor. Și nu poți să pui chestii prea multe. Bă, zic că arată foarte mișto casa asta. Și a mea arată mișto? Da, așa, da, de bune. Chiar recomand să vă uitați la ambii. Ia uitați. Bă, e frumoasă, rău. Ce să fie în Aoleu, nu asta, bă, nu sparg asta. O să punem stiruri astea. Am o idee de casă, de cameră. Să avem nevoie de astea, nu de asta. Avem nevoie de setări A. Luăm stiruri de brici. Uite, aici Eu zic că arată foarte mișto pe rețele chesturi. Avem 8 chesturi. Bă, zic că ajunge la un jucător de Minecraft. 8 chesturi, da. mai mult de 8 chesturi. 8 chesturi double, mă refer. Ah, da, ajunge. Bam, bam. Și dacă vrei, Și aici o să pun masă. dacă vreți, o să poți și interioare. O să ai cum să faci interioare. Interioare, da. Ok. Nu știu ce interioare. Ăsta un pic. Gard, uite, gard aici de brici vreau. Punem aici gard de brici. Stai că am uitat ce vreau să fac. O masă. Și eu am uitat ce vreau să fac. Avem. O fac mese ca să arate frumos. Îi fac afară, mă. Bă, mesele se făcea cu... ce se făcea, mă? Cu presiune pe Pleșin plate? Ah. Ăla. Pleșin plate. De care vrei tu? Nu are. Măsuțe. O să încerc data viitoare să fac și un calculator sau laptop. Calculatorul e foarte greu de făcut, n-am putut eu. Am văzut tutoriale de calculator că nu ne dăm seama cum aș putea. Și tot nu mi-a ieșit. Să fac pad mare.
Bun, și mai pun încă un pat. Eu am pat din ăsta de 3. Oh, am pat de 2. Uite aici. Stai un pic. Îți place ideea de pat? Da. Ia. Ai pat de 2. Eu am pat de 3 aici și... Dar te uita cum e interiorul. Ai văzut puțin cum e interiorul. Bă, stai, le... Hai, e la mine, e la mine. Și de aici o să pun lanterne, ca să fie frumos. Bun. Dați-mi o idee, să fac portarul în casă sau afară? Afară. Nu ziceam să dea ei idee. Și aici o să mai pun eu un chest, chestul meu principal. Bun. Doi chesturi aici. Bă, arată mișto interiorul. Am nevoie de crafting. Luăm aici crafting. Stai. Nu se numește antenii. O să mai târziu, în episodul viitor o să fac și ăla de enchanturi, masa de enchanturi. Am aici și niște furnace. Furnace. Legătură? Da. Ok, îl punem. Gata. Acesta, ok, și acum ne dăm pe survival, mergem un pic la crafting, să fac armură? Uneltele, mai întâi uneltele. Ok, fac topor? Ai deja. A, Mai unelte, fă-te răpată. îmi fac niște armură. Nu știu nici măcar. Puteți face răpată. Știu, Un da? scut. Nu e bună, las. Un scut. Nu e bun. Un scut. Un scut nu e bun. Deci astea vor fi chesturile principale. Le spun toate blocurile. Aici pun eu toate blocurile. Și în cele acestea să-mi pun unelte. Adică să mă aprind de terasă? Da. Ok, acum mergem. Mai știu ce mai am nevoie de stair. Da. Știi de ce? Ca să-mi pun aici, ca să urc mai ușor. De aia. Ok, acum mergem să punem stair și aici. Încă n-am terminat cu decorațiunile. Încă. V-am terminat cu decorațiunile. Ok, acum... Bam, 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 bam. Ok, iar pe creativ avem nevoie de asta. Bun. Și acum mergem. Punem așa. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok.
cam mic pentru YouTube, dar cariera mea este, vreau să devin imediat, că aș vrea să iau un prieten sau tata. Acum stai! Ploaie. Nu mai ce ploaia. Nu ce ploaia, nu ce ploaia, nu ce ploaia. Gata, oameni buni, am revenit și hai să refacem casa. Facem casa, o să refacem. Oh. Gata, și acum trebuie să facem și aici. Și am terminat. Noroc că aici e mai puțin de făcut. Adi, uite, place? Stați un pic că trebuie să mă uit la Ștefan, cum a făcut. Foarte frumos. Este de aici cum, aici e o masă, acolo e o masă. Uite cum se aici. Stai. Și cam ce casă, mai în interior, dacă vreau să mai fac ceva la el. Afară. Și m-am grădina mai făcut. Adi, Da? e de aici o terasă din asta. Imediat, să mă uit acum. Ia. Da. Asta nu e ca terasă, este Hol curte. din ăla. Te-ai făcut curte tu. Hol din ăla. Asta e terasa. Adi, Da? și că să înconjură tot cu frunze. Da? O să facă mecanism. Pot să fac și eu cu frunze. Deci. Ok, gata. Și acum am terminat. Da, să fac un mecanism. Și în sfârșit, după Ce să dai? 5 miliarde de ani, Trebuie. am terminat casa. Oh my god. Și stați un pic la rez. Gata, asta este casa. Sper că v-a plăcut. Am muncit chiar mult la casa asta și o să postez un clipul în câteva minute. După ce mai stau un pic. I-au obosit mâinile, deci pe bune. Aoleu, 23 de minute. Ok, cam atât a fost acest episod. O să ne revedem data viitoare. Pa!